60 de leu. Și? Și ce dacă Ce are că vorbesc cu tine? Nu, hai să ne jucăm. Nu. Ce? Nu. Ce? Ha? Vreau la calculator. Ha? Nu e nici... Eu încă mai sunt în plan. Eu nu. M-au scos. Și turul lor că e aproape. Ui? Mor. Dacă îl prind, îl omor eu. De-abia aștept să îl văd cu 2000 la viață să pot să-l omor. Bă, intra Cleo. Mina. Hai bă, în Mac, în Words, în 5. Eu sunt în Gren. Nu, hai, ieși de acolo. Mamă, știi ce mișto face Ana? Îl omoară pe aia de la mine din clan. Bă! O ieși din clan aia. Cine? Ana. Nu. Și da, ăștia nie. Da. O ruptă până amu. Nu. I-a dat de aia ca să fugă. Aoleu. Îl omoră. Ajută-i! Ajut. Dar mă omoară și pe mine. Te-a omorât? Acum vreau. Eu dau în el și nu face nimic. Omoară! Mine mor, dar după mine. Stai să văd cât e. De astea am topazii. Iară, doar Ana. Am dat 34 de topaze. Bravo. Mai faci unul și ții în bladă. În clamă. Ieși să ies în clamă. Eu nu mi-au implant de recovery. Este în clamă. Este în clamă. Nu există pe locul ăsta. Hai, Lizu. Mi-e rău. Yes, mi-au dat ce-mi trebuie și 5 de ăia de ranger. Bă, ce fac cu ăia că au jeans? Bă, ce fac cu ăia că au jeans? Sunt pantaloni pe mine. Și eu nu-i pot lua. Ba da. Cum? Că dau pe el, dau use și nu mă lasă. Păi nu. Păi e timp de femeie, mă. Nu, ce, să te faci femeie? Nu, bă, asta spun și eu, că nu pot, că nu mă fac femeia mea. Păi nu te faci, normal nu te faci. Iară dă Ana. Săraca Ana. Cred că suferă așa în fiecare zi. De ce?